Recomand screeningurile pe grupe de vârstă. Ziua bună tuturor! Mă numesc Sorin Dan Cadar și sunt medic primar Orele și, bineînțeles, pentru că nu se putea altfel, sunt și medic homeopat. Recomand screeningurile, deci analizele și testele, pe grupe de vârstă. Grupa de vârstă până într-un an, grupa de vârstă de la un an până la 7 ani, grupa de vârstă de la 7 la 20 de ani, grupa de vârstă de la 20 la 35 de ani și fiecare grupă de vârstă, 35, după care 50 și peste 65. Deci sunt 8 grupe de vârstă, sunt 8 categorii. Evident că aceste analize, toate testele astea vor avea niște teste și niște analize comune, da? Cum ar fi hemoleucograma, VSH-ul, fibrinogenul, la grupele de vârstă până în 30 de ani, ASLO, la grupele de vârstă de peste 35 de ani, proteină C-reactivă, factor reumatoid, la toate grupele de vârstă trebuie să vedem alergiile, da? O imunoglobulină E serică totală, o diaminoxidază, o histamină serică și, bineînțeles, la vârste puțin mai înaintate, undeva peste 55-60 de ani, din scaun trebuie neapărat văzută calprotectina. La bărbații de peste 45 de ani trebuie văzută prostata, free PSA, total PSA. Deci, cu alte cuvinte, există și analize universal valabile, dar astea sunt puține, și există analize pe categorii de vârstă. Și fiecare grup de vârstă, bun, încă un exemplu, pentru femei, da? La femei, după începutul vieții sexuale, automat, o dată pe an, Papa Nicolau. După vârsta de 25 de ani, automat, o dată pe an, o ecografie mamară, iar la cererea ecografistului sau din 2 în 2 ani, o mamografie. Astea sunt lucruri de bun simț pe care trebuie să le facă oricine. E adevărat, nu ne stă capul totdeauna și atunci medicul de familie ar putea să-și facă, la câtă electronică există acum, să-și facă un calendar, să se anunțe pacientul, să vină măcar o dată pe an la control. Deoarece, și insist, în ziua de astăzi n-ar trebui să se mai moară de cancer tiroidian, n-ar trebui să se mai moară de cancer de sân, nu ar trebui să se mai moară de cancer uterin și exclus să se mai moară de cancer laringian sau de cancer de piele, da? Melanomul malign. Nu ar trebui să se mai întâmple așa ceva. Dacă totuși se întâmplă din ignoranța noastră.